Dragilor, bun găsit! Mai țineți minte batonul de ciocolată din copilărie, cel care era bucuria noastră? Ei bine, vreau să vă arăt astăzi cât de ușor se poate face acasă. Dacă urmați rețeta mea de ciocolată de casă în foi de napolitane, vă garantez că veți regăsi exact gustul de pe vremuri de care vă era dor. Avem nevoie de doar câteva ingrediente, poate că nu e chiar cel mai ieftin desert și în orice caz nu este un desert dietetic, dar cum se apropie sărbătorile și nu ne mai uităm la calorii, sunt convinsă că nimeni nu va refuza un cubuleț de ciocolată de casă. Haideți să vă arăt rețeta. Avem aici lista ingredientelor, depinde cât de mari tăiați cubulețele sau romburile, eu am făcut romburi. După ce am îndreptat marginile de jur împrejur, mie mi-au ieșit cam 20 de romburi. Mai întâi avem nevoie de lapte praf și ca să mergem la sigur folosiți lapte praf de cofetărie. Eu am folosit lapte praf Rarăul, dar la fel de bine merge și cu cel de la Dr. Oetker. În orice caz, am înțeles că nu iese prea bine cu laptele praf pentru bebeluși. Eu una nu am încercat. Cacao. Ea dă și gustul, și aroma, și culoarea ciocolatei. Folosiți o cacao neagră cu conținut mare de unt de cacao. A mea a avut 20% unt de cacao. Cum spuneam, nu e un desert prea dietetic, folosim destul de mult zahăr. Eu am redus cât s-a putut cantitatea de zahăr, dar fără zahăr nu se formează siropul care leagă ciocolata, așa că nu putem renunța la foarte mult zahăr. Vă sfătuiesc de asemenea să folosiți un rom bun pentru aromatizare. V-am mai arătat, eu folosesc la prăjituri un rom austriac, rom Stroh, se găsește în magazine. Foi de napolitane de asemenea găsim în magazine, avem nevoie de 2 foi mici. Eu am tăiat în 2 foaie mari, dar alegeți foile, uitați-vă puțin la ele să fie ceva mai rezistente. Eu de data asta am avut niște foi foarte, foarte subțiri care s-au rupt atât de ușor, de cum le-am atins. Avem nevoie de unt rece pe care să-l tăiem cubulețe, un praf de sare care echilibrează gustul și potențează aromele, să nu-l omiteți. Eu am folosit niște arahide nesărate, coapte, așa le-am găsit la cutie, puteți să folosiți și nuci românești. Chiar dacă folosiți arahide care sunt mai micuțe, tot e bine să le mărunțiți puțin din cuțit, să nu le puneți chiar întregi, pentru că e mai greu de tăiat ciocolata când dați cu cuțitul de o alună întreagă. Iar dacă le mărunțiți, indiferent ce folosiți, nuci, alune, migdale, fistic, aveți grijă să nu puneți și părțile cele mai fine, luați așa pe deasupra părțile mai mari și puneți-le în ciocolată, nu și firmiturile, ca să zic așa. Laptele praf trebuie cernut printr-o sită deasă pentru că formează foarte ușor cocoloașe, așa că nu îl folosim cum este în pachet, îl trecem mai întâi prin sită. Procedăm la fel și cu pudra de cacao, pentru că și ea formează aglomerări. Punem acum și sarea și cu o spatulă le amestecăm foarte, foarte bine până când acolo în castron obținem o pulbere cu culoare uniformă. Atunci știm că le-am amestecat bine. Într-o crăticioară punem zahărul, apa și untul tăiat cubulețe. Punem crăticioara la foc mic, amestecăm din când în când și o lăsăm așa pe foc mic până când se topește untul. Din momentul în care untul s-a topit, mai lăsăm siropul să fiarbă încă 1 minut. În felul acesta vom obține o ciocolată de casă care se taie frumos, nici prea uscată, dar nici moale și lipicioasă. Lăsăm siropul să se răcorească 5-7 minute, dar din când în când nu uităm să trecem pe la el și să-l mai amestecăm puțin cu o lingură pentru că formează poșghiță deasupra. După ce siropul s-a răcorit puțin, turnăm aici romul. Dacă folosiți alte arome care nu sunt lichide, poate folosiți, de exemplu, zahăr vanilat, atunci
cantitatea asta de rom de 40 de mililitri pe care eu am folosit-o, trebuie să o înlocuiți cu 40 de mililitri de apă. Asta ca să păstrăm raportul dintre lichide și solide. Deci dacă folosiți o aromă lichidă, puneți 40 de mililitri. Dacă folosiți, un extract care e mai concentrat și din care puneți poate 10 mililitri, suplimentați atunci cu, de exemplu, 30 de mililitri de apă. Important este să păstrați în rețetă proporția de lichide și de solide. Am turnat siropul în castron peste laptele cernut împreună cu cacaoa. Pun aici și arahidele mărunțite, doar bucățile mai mari, așa cum v-am spus. Amestecăm foarte bine cu spatula, până când nu se mai vede lapte praf uscat. Trebuie să obținem o cremă omogenă, foarte densă, cu care se lucrează destul de greu și trebuie să ne grăbim puțin și să lucrăm repede, pentru ca pasta aceasta să nu apuce să se răcească de tot și atunci se întinde și mai greu. Punem pasta peste o foaie de napolitană. Am avut foi mari, am tăiat o foaie în două și am obținut astfel două foi de 20 pe 30 de centimetri. Întindeți ciocolata cu o lingură și ca să meargă mai ușor, umeziți ușor lingura, fie cu puțin unt topit, fie măcar cu apă, dar în felul ăsta reușiți să lucrați un pic mai repede. Întindeți ciocolata cât de uniform reușiți și încercați să nu rămână goluri de aer, care se vor vedea urât când tăiem bucățile de ciocolată. Am fost foarte dezamăgită de foile de napolitană de data asta, au fost foarte subțiri și s-au rupt foarte repede. Sper ca voi să aveți mai mult noroc. Peste stratul de ciocolată am pus încă o foaie de napolitană, apoi un fund de lemn și ceva greu. Eu am pus câteva cărți. Important este să stea ciocolata la presat jumătate de oră pe blatul de lucru. După aceea o ambalăm în folie alimentară, o punem într-o tavă și o dăm la frigider, de preferat până a doua zi, ca să se întărească bine și să se taie ușor. A doua zi ciocolata s-a întărit foarte bine, are textura perfectă, nu e deloc moale și lipicioasă, dimpotrivă, este uscată, este ușor sfărâmicioasă, își ține bine forma, e foarte ușor să muști din ea, arată minunat și mai ales este delicioasă. Dacă ați folosit o cacao de calitate, dacă ați folosit un rom bun, atunci cu siguranță veți avea cea mai delicioasă ciocolată. Dragii mei, abia aștept să testați rețeta și vă aștept impresiile în comentarii. Vă îmbrățișez cu drag până la rețeta viitoare, numai bine!